În aceste zile, prim-ministru Dorin Recean ne anunță că el este solidar cu poporul georgian. Am înțeles, dar cu noi când va fi solidar acest ministru sinistru? Adevărat, se pare, spune o vorbă pe la noi, câinele moare de drum lung, iar prostul de grijă altcuiva. Și ce iese când se întâlnește prostul și hoțul? Hoția cu prostie. De la caz la caz, la noi cel puțin cu o criză profundă în sectorul energetic. Suntem la jumătate de lună decembrie, practic, iar la noi nimeni, absolut nimeni din cei plătiți cu salarii babane acolo sus la putere nu ne pot spune dacă în luna ianuarie vom avea curent în casă, iar cei de la oraș și ceva căldură în calorifere. De ce au ajuns treburile în stat într-un hal fără de hal în care ministrul energiei Parlikov ne spune că ar trebui să ne răspundă la aceste întrebări prim-ministru în schimb cere demisia ministrului energiei. Va accepta sau nu Maia Sandu această demisie și la ce servește dacă o acceptă? Sau poate rezultatele alegerilor parlamentare și prezidențiale din România pot fi până la urmă un colac de salvare și pentru noi aici, la Chișinău. Întrebări, dragi prieteni, la care vă invit să căutăm răspuns împreună în minutele care urmează. Bine v-am găsit! Sunt Ion Dron cu emisiunea Tu și Legea. Mulțumesc că ne urmăriți și apreciați eforturile noastre. Mulțumesc în mod special celor care au venit în săptămâna care s-a scurs de la ultima noastră întâlnire, 90 de abonați. Mulțumesc în repetat celor care continui să rămână alături de noi, mă mai suferă aici și urmăresc ieșirile mele. Dragi prieteni, trăim vremuri în care, da, suntem neputincioși privind la această clasă politică, dar nu ar trebui să cadem în deznădejde. Lucrurile în universul politic mondial trebuie să ne facă optimiști, ca niciodată votul nostru ar putea să conteze în alegerile parlamentare care urmează în acest an. Pentru asta e nevoie de puțin curaj și cât mai multă implicare, măcar din motive de răzbunare. Puneți un like, faceți o distribuire și haideți să încercăm împreună să ne dumerim unde mergem, unde putem ajunge dacă continuăm așa cum susținem în continuare această garnitură politică a Maia Sandu, o garnitură ticălășită. Să trecem să căutăm răspuns, nu înainte de a asculta o mică spicuire din audierile care au fost la Parlament în această săptămână. Adică în criza asta majoră, care este Parlamentul, a hotărât să cheme acolo ministrul energiei la comisie. Să ascultăm ce spune el acolo la comisie. Noi, într-adevăr, monitorizăm piața și încercăm să găsim soluții. Acum, la nivel politic s-au făcut demersurile necesare. Noi din luna iunie ne-am adresat după sprijin inclusiv către partenerii noștri din România ca să obținem un contract cu preț preferențial. Acum, această discuție, într-adevăr, s-a transferat la nivel de prim-ministri. Acum, cred că mai bine, mai corect va spune domnul prim-ministru când au finalizat aceste discuții. Din ce cunosc eu, discuțiile cu privire la obținerea unui preț preferențial, pentru că asta era, de fapt, în mare parte, miza era ca noi să reușim să obținem volume la prețuri bune printr-un contract, spunem, în care suntem avantajați sau avem sprijinul politic și... De ajuns, dragi prieteni, din această spicuire noi desprindem răspuns la câteva întrebări care le-am înaintat în debutul emisiunii. De la început, această declarație vine ca o dovadă ipotezei lansate în emisiunea trecută de către mine că când ne întrebam, nu avem gaze naturale în luna decembrie și suntem în nedumerire din hoție sau din prostie? De fapt, ministrul Parlikov ne răspunde, din hoție. Spuneam în emisiunea trecută că în mod deliberat se pare
în luna iunie nu au făcut achiziții, fiindcă prețurile pe piață erau joase, s-a așteptat venirea anotimpului rece, când prețurile cad, fiindcă asta avantajează nu consumatorii pe noi, dar pe intermediari. Și Energocom și Moldova Gaz nu cumpără direct de la furnizori, dar prin intermediari. Prin urmare, intermediare au interesul să vândă atunci când prețul este mult mai mare. Marea noastră problemă este că și ai noștri de aici se pare că au intrat în cârdășie. De fapt, ministrul Parlikov ne spune că responsabil de această stare de lucruri este prim-ministru. Maia Sandu, cea care l-a desemnat sau a aprobat candidatura lui ca și prim-ministru. Iar aici întrebarea, ne pot ajuta, ne pot fi un colac de salvare rezultatele alegerilor parlamentare din România? Cred că nu. Fiindcă și în luna iunie și acum se pregătește o garnitură de guvernare cu Marcel Ciolac în fruntea de prim-ministru. Prin urmare, aceleași garnituri care erau în luna iunie vor continua tratativele cu ai noștri de la Chișinău, având în spate cei cu grupuri de interese pentru a câștiga pe nevoile și frigul nostru pe care îl suportăm în casă. Ce ar putea să fie o salvare, fie și o iluzie până la urmă, dar nu una deșartă, alegerea lui Călin Georgescu în calitate de președinte. Eu nu am intrat niciodată pe TikTok, dar sunt alături de cei care sunt acolo. Eu m-am jurat că nu voi merge la vot, după ce am votat în 2016 această anomalie numită Iohannis, dar la felul cum este atacat absolut fără nicio dovadă, acest Călin Georgescu mă face să-mi încalc jurământul și să merg să votez. Din simplu motiv că această Elena Lasconi este o soție a Maia Sandu și vin din același laborator. În general, cred că nouă nu ne merge cu Natașele, iar lor acolo pe malul drept nu le merge cu Elenele. Elena Lupescu, Elena Ceaușescu, Elena Lasconi. Dragi prieteni, refuz să cred că România va vota Elena Lasconi. Țara asta încă nu este praf ca să votez un praf cum este această candidată. În linii mari, vă aduceți aminte de Natalia Găvriliță câtă pășcălie se făcea pe la noi? Păi dacă le punem într-o dezbatere, Natașa noastră câștigă cu 5-4. Sunt convins. Bun, dar să trecem la modul serios să discutăm. De unde această solidaritate a Maiei Sandu cu Georgia, a lui Elenei Lasconi, a lui Recean, să ne ridicăm un pic deasupra problemelor târgului Chișinău și să privim la evenimentele care se întâmplă în lume. Astăzi, statele, politica nu mai este guvernată de doctrine liberale, social-democrat, conservatorism și tot așa. Există o ruptură, o fractură, două felii, pe de o parte curentul ultraglobalist, pe de altă parte curentul suveranist. Curentul ultraglobalist îl are drept pivot, țăntravoi, cum spun moldovane, pe Biden și toată administrația lui. Pe partea suveranistă este Donald Trump. Da, Donald Trump a reușit să obțină un mandat datorită consensului pe interior a elitelor americane, fiindcă dacă nu era consens acolo, exista riscul să sară în aer America, lucru care aveau să genereze probleme în lanț după fenomenul domino în toată lumea. Dacă există consens acolo, nu înseamnă că și pe la periferie va fi consens. Bătălia între aceste două tabere, ultraglobaliste și globaliste, se va da cel puțin până în 2030. Una trebuie să dispară. Ambele nu mai pot conviețui, fiindcă sunt pe platforme ideologice, dacă vreți, absolut diferite. Ultraglobaliștii urmăresc desființarea tot ce înseamnă popor, drept consecința statului, identității biologice a persoanei, lichidarea tot ce înseamnă familie, confesiune religioasă. Pe de altă parte, în antiteză, curentul suveranist, pivot Trump,
Dimpotrivă, dorește menținerea statului, identității naționale, familia, religia, capeloni și identitatea persoanei, una bine definită, pe un singur gen, bărbat și femeie. Ai noștri, garnitura Maia Sandu, Lasconi și tot ce înseamnă astăzi garnitură de guvernare acolo care este anunțată, este o antiteză pe care o reprezintă Călin Georgescu, acestui curent suveranist. Prin urmare, dragi prieteni, de aici și pornește această solidaritate. Vedeți, parcă sunt porniți de la un buton, așa ca soldăței, așa ca titereze pe masă. Maia Sandu aici solidară cu Georgia, Lasconi solidară cu Georgia, adică toate aceste garnituri, toate aceste tabere ultraglobaliste care au fost montate din spirit de solidaritate, din instinct de autoconservare că ei s-ar putea să dispară, au făcut front comun, un cordon împotriva suveraniștilor, într-un mod primitiv, că sunt ai rușilor, că sunt putiniști, că sunt nu știu ce naiba. Pe de o parte sunt primitivi, dar pe de altă parte s-ar putea și să aibă dreptate când urmărești și la noi. Cum pot să votez o Elena Lasconi? Eu respect votul și nu-i desconsider pe cei care votează într-un fel sau altul, dar trăim toți într-o comunitate și ar trebui să discutăm și nu să aruncăm cu noroi, cu etichete. Prin urmare, salvarea ar fi a noastră să scăpăm de această garnitură în alegerile parlamentare, dar până atunci vorbeam că este pe ducă sau nu și guvernul Recean. Dragi prieteni, sursele noastre care vin, e pe ducă acest guvern, dar rămâne de ales momentul cuvenit. După alegerile prezidențiale, existau acolo minți fierbinți care doreau neapărat în luna februarie, martie cel târziu, alegeri parlamentare anticipate, că vezi, Doamne, pe valul că Maia Sandu a câștigat, s-ar putea ca Partidul PAS să obțină un scor bun. Nu este chiar așa, fiindcă sunt unele date pe interior care vorbesc că de fapt Maia Sandu este una sleită din punct de vedere și psihologic și moral, nu mai poate fi o locomotivă pentru alegerile parlamentare și prin simplu motiv că nu mai este autoritate. Asta o simte și ea. Dacă în primul mandat ea era, să-i spunem, cea care domina pe toți, eu v-am adus, v-am făcut deputați, eu v-am făcut miniștri, astăzi dimpotrivă are replică, că dacă nu eram noi, tu nu erai președinte. Și plecarea lui Spânu este o dovadă, felul cum a trântit ușa denotă lipsa de respect, de acum nu mai este Maia Sandu autoritate. Aceste bântuiri pe interior o determină pe Maia Sandu să-și creeze o altă garnitură. Fiindcă, nu că să trăim noi mai bine, cei care stau în spatele ei nu vor să piardă putere. Prin urmare, Partidul PAS nu mai este o soluție, iar o altă garnitură ar putea pe undeva să reseteze într-un fel sau altul. Iar debarcarea lui Recean ar fi o soluție pentru alegerile parlamentare în condițiile în care va fi un nou prim-ministru. Cu un nou prim-ministru care vine cu o nouă garnitură și să vine pe o platformă, se încearcă de a veni cu o platformă tehnocrată, guvern de unitate națională și sursele noastre spun că îl popesc la această funcție pe Ion Sturza. Refuzam să cred acest lucru cu câteva săptămâni în urmă, dar săptămâna trecută când l-am văzut la acel forum Moldova Uniunea Europeană, ambasadorul UE, Maia Sandu și mâna dreaptă Ion Sturza. De ce oare? Clar lucru, dragi prieteni, ar fi o nenorocire să vină acel Ion Sturza încă o dată, fiindcă cei care au memorie istorică mai țin minte cum a guvernat el țara, dar de fapt sunt aceeași situații, ne așteaptă deconectări în evantai, deconectări electrice, ca pe vremea lui. Întrebarea este dacă vor mai fi salarii și pensii, dar pe fundalul cum reacționează Uniunea Europeană la problemele noastre, s-ar putea și acolo să avem restanță la salarii și la pensii. Clar lucru
că liota lor ultraglobalistă, neotrotschistă vor face eforturi să-și mențină garniturile, fiindcă existența lor la nivel global depinde și de micile, să-i spunem așa, tabere, de mici pioni la periferii. Bătălia va fi foarte mare, lumea va fi prostită. Nu în zadar, acest Recean cere stare de urgență. Ce înseamnă stare de urgență? Stare de urgență denotă încă o dată bătălie care se dă pentru resursele energetice. Și va pleca el sau nu depinde de bancheri în Republica Moldova, care astăzi ei domină într-un fel sau altul deciziile pe care urmează să le ia Maia Sandu. De ce vă spun? Dorin Recean are sprijinul bancherilor. Maia Sandu astăzi s-a întâlnit cu bancherii. De ce oare s-a întâlnit cu bancherii acolo? Ca să-i laude Maia Sandu, cum ne spune comunicatul de presă, că ei ajută la dezvoltarea afacerilor în Republica Moldova? Haideți, e de râsul curcilor. La rata de refinanțare acolo care este micii întreprinzători nu se pot apropia de bancă să acceseze niște credite acolo. Se pare că bancherii fac acum presiuni ca Maia Sandu să nu-l schimbe pe Dorin Recean. De ce l-ar schimba? Fiindcă tabăra care se luptă pentru destituirea lui Parlikov e bătălia pentru aceste resurse energetice. Și de ce nu ar fi controlată de către bancheri, că această Victorie Bank și acest BERD, de fapt, și-au intrat în afaceri cu energetică. Prin urmare, se dorește de a scoate această garnitură Parlikov, care aveau acces la energie electrică, iar bancherii împreună cu Dorin Recean să domine și filiera energetică. Pentru asta se dau bătăliile, pentru asta se încearcă de a construi garnituri. Iar Maia Sandu este strânsă acum între aceste grupuri obscure și de departe ea nu se gândește cum să aleagă între noi. Iar ea că se află într-o stare de acum trezește nedumeriri pe undeva, dacă, nu nedumeriri, dar îngrijorări, dacă își poate duce mandatul până la capăt, vine și acest premiu, așa de neant, de 100.000 de euro, de la o fundație tot de genul de ăsta, Soros. 100.000 pentru democrație în Moldova, asta pe fundalul când 65 sau 75% din moldoveni în ultimul sondaj au spus că au fost fraudate alegerilor, nu cred în rezultatele alegerilor, există cenzură. Până la urmă, dragi prieteni, eu cred că schimbarea unui guvern Recean cu unul Sturza, nimic nu schimbă aici. Aici trebuie schimbată garnitura și acest proiect numit Maia Sandu. Această reprezentanță ultraglobalistă aici la noi trebuie înlocuită cu o garnitură suverană. Nu cu Dodon sau Șor, absolut, cu o altă garnitură. Problema este că toată garnitura politică, marea lor majoritate care se consideră dreapta, au și trecut după acea întâlnire care au avut-o cu 2 săptămâni în urmă și am vorbit aici, în tabăra asta lui Maia Sandu. Și fiecare își caută loc. Fiți atenți, fiindcă demisia lui Recean și a lui Parlikov se cere tot de niște partide satelit ale Maia Sandu. Până la urmă noi nimic nu ne alegem, că pleacă Recean, vine Sturza sau cineva, oricum noi avem de ales între tusă și junghi, între ciumă și holeră, între foame și frig. Dacă nu schimbăm la alegerile parlamentare, cum? Nu știu, dragi prieteni. Aș fi un geniu dacă aș putea. Pot să-i dau și eu cu părerile, dar atenție, pe final. A trecut 35 de ani, dar parcă suntem în anii 92, anii 90, fără căldură, fără lumină. Aceleași discuții, aceleași greșeli, aceleași reforme, aceleași mize, aceeași propagandă, numai cu alți actori. Cei drept mai slab, mai palizi și mai analfabezi decât acei au fost. Dar la fel de hoți. Asta îi face. Identici. Prin urmare, în lupta cu corupția trebuie să renunțăm, fiindcă este o ceastușcă, și să începem lupta cu oamenii corupți. Dar despre asta Maia Sandu nu vrea. Ea ne creează instanța, dar vorbim cu altă ocazie. Până atunci, dragi prieteni, ar trebui să privim ce se întâmplă în jur. În România, dragi prieteni, 7 partide au intrat în Parlament.
Numai aici, în Republica Moldova, într-o țară îndoctrinată, cu oameni săraci, cu oameni care își fac idol din politicieni, votează 2-3 partide cu 35%, partidul PAS, Maia Sandu. Nu există în Occident mai mult de 20-23%. Ce se întâmplă cu noi? De ce nu am merge la alegeri parlamentare să votăm partide mici, din răzbunare, pentru a-i sancționa? Să renunțăm, cu alte cuvinte, la acest vot util și să trecem la vot responsabil, fiindcă în starea care ne aflăm, că o avem pe Maia Sandu, pe acest Dorin Recean și întreaga lor liuotă care se bat pentru os, nu pentru bunăstarea noastră. Și noi avem o parte de vină. Da, noi avem drepturi, dar și țara asta are un drept, la oameni responsabili. Cam atât pentru astăzi, dragi prieteni. Mulțumesc pentru atenția cu care am fost urmărit. Sănătate, să fiți iubiți în țara voastră, iar până la întâlnirea noastră viitoare, nu uitați că avem nevoie de un stat de drept și nu de un stat de drept. Pe curând!